Stimate utilizator Dirut, în tutorialul următor îți prezentăm suprafața de lucru 3D al programului Dirut și un mod de lucru recomandat pentru întocmirea documentației medicale al pacientului. Soluția oferă toate avantajele tehnologiei 3D pentru întocmirea documentelor administrative și medicale. Ajută pacientul să-și vizualizeze propria poveste într procesul de restaurare, să înțeleagă de ce planul propus de către medic este necesar, iar în cazul părinților să ia decizii corecte cu privire la tratamentul copilului. Este o tehnologie ce permite o vizualizare detaliată, plină de viață și un mod de lucru foarte simplu. Setarea modului de prezentare. În forma anatomică și în forma desfășurată. Întocmirea statusului inițial. Prin evidențierea afecțiunilor și a lucrărilor străine. Realizarea unui plan de tratament a unui deviz. Prin alegerea procedurilor din lista personalizată al cabinetului sau al medicului sau prin procedurile recomandate de către sistem, prin adăugare de prețuri, valori, discounturi și descriere. După finalizarea planului și recomandărilor, se întocmește planul definitiv prin alocarea unui discount per planul total sau alocare de discounturi sau reducere per unele elemente din planul de tratament.
Documentația se editează, se pune la dispoziția pacientului, după care se listează în formă fizică sau se semnează în format electronic. După acceptul planului de tratament, în cazul în care unele elemente țin de un medic de specialitate, ele devin alocate către un alt utilizator. Iar în funcție de cum sunt realizate procedurile, devin bifate și transformate în lucrări personal realizate. Din lucrările realizate se generează nota de plată, implicit generarea situației financiare al pacientului. Credem că beneficiile graficii dentare DIRUT pot fi însumate în 3 cuvinte simple: simplitate, flexibilitate și eficiență. Succes în administrația digitalizată DIRUT.